Cărămizile sunt confecționate dintr-un lut amestecat cu apă, dar amestecat nu în malaxor, ci cu sapa și cu picioarele. Pur și simplu se face o cadă, să spunem, mărginită de lut, acolo se pune apă în mijloc și se trage cu sapa argila și se calcă cu picioarele, așa se amestecă. Ea fiind de fapt o cărămidă de construcție pentru ziduri, nu e nevoie să fie foarte fină ca țigla care e expusă intemperiilor. În general, zidăria este tencuită și acoperită și nu e atât de pretențioasă, să spunem, la îngheț-dezgheț, de aceea nu e nevoie să fie măcinată în malaxor lutul. Se lucrează în principiu afară, pe timpul foarte cald, pe un banc de lucru unde se matrițează, se așterne pe pământ unde se usucă. Se lasă o distanță de aproximativ 5 cm între ele ca să se ventileze, suficient cât să se usuce, dar și suficient cât să nu crape. În zilele mai calde se presară rumeguș pe suprafața superioară, care e expusă la soare, și uneori nisip ca să nu crape. Este marea problemă, de fapt, la uscare. Și se lasă acolo o săptămână, 10 zile, poate 2 săptămâni, după care pur și simplu se stivuiește în cuptor. Având în vedere că vorbim de o activitate sezonieră, deci sezonul cald între primăvară și toamnă, pentru că lutul se usucă în mod natural de la căldura aerului exterior, propriu zis, uscarea durează undeva între 2 săptămâni și o lună în funcție de umiditatea de afară, dacă e un timp ploios, dacă e un timp însorit. Și acolo avem niște uși laterale în uscător care pe timpul sezonului ploios, atunci când plouă, se deschid ca să intre curent și să se usuce totuși țigla, iar în zilele calde le închidem ca să nu se usuce prea repede lutul. De multe ori avem problema, și asta e de fapt principala problema a confecționării țiglei, crapă foarte multă țiglă dacă nu știi cum să o usuci. Dacă o usuci prea repede, dacă crapă lângă cioc, dacă o asuci prea încet, sigur nu ai randamentul necesar și atunci trebuie controlată zilnic cantitatea și fluxul de aer în uscător și, bineînțeles, umiditatea. Ele stau pe rafturi, uscătorul are o capacitate de 13.000 de țigle, atât cât intră și în cuptor, este corelat cu capacitatea cuptorului.
Fiecare țiglă stă pe o plăcuță și fiecare matriță, deci fiecare țiglă are de fapt și niște semne ale meșterilor, notate cu 1, 2, 3 și 4, pentru ca meșterul șef să își dea seama căruia dintre muncitori sau dintre ceilalți meșteri le crapă mai multe țigle sau mai puține, pentru că ei sunt și plătiți în funcție de acest lucru. Sigur că fiecare meșter are un semn al lui pe o țiglă pe care nu îl spune nimănui, că atunci când există o problemă, să spunem, dacă se degradează vreo țiglă sau probleme de garanție, el să-și dea seama dacă e țigla lui sau nu.